primul rând, eu nu aș generaliza, atât în România cât și în afară, în domeniul de servicii cât și în alte domenii. Sunt și specialiști serioși cât și nespecialiști neserioși. Probabil că asta a fost o experiență pe care ai avut-o. N-ai avut noroc cu cei pe care i-ai ales. Într-o discuție pe tema asta cu un constructor cu o vârstă destul de înaintată, ce o construit toată viața, l-am întrebat cum formează el prețul sau de ce unii au niște prețuri, alții au alte prețuri, pentru că până la urmă oferă același serviciu. Am zis, acum nu știu, e inventată de el sau preluată de la cineva. Mi-a zis așa: Ioane, prețul sau profitul meu rămâne neschimbat. Ce se poate schimba într-o construcție este calitatea produselor folosite și serviciile pe care le ofer. Ce eu, dacă îi dau oferta clientului și el încearcă să scoată o reducere, să scadă prețul, că au văzut la altul mai ieftin, că nu știu ce. Ce eu nu mă complic? Eu îi dau reducerea pe care o cere. Dacă nu mai cumpăr materialele pe care le-am discutat inițial, poate nu-i fac un serviciu sau altul, dar eu acasă oricum mă duc cu banii pe care mi-am planificat să câștig de pe acel proiect. Fenomenală abordarea din punctul de vedere al înțelegerii că prețul mic nu înseamnă calitatea pe care ți-o aștept și în final s-ar putea să rămâi doar cu bucuria acelui preț redus și atât. Pentru că până la urmă omul își face treaba fix de cât a fost plătit. Nu știu, bine, rău, dar cred că asta se reflectă și pe celelalte segmente. Și de regulă, dacă prețul este ultimul sau factorul decisiv în a-ți alege firma de construcții, riști să dai într-adevăr peste cei care îți oferă prețul cel mai mic din piață doar ca să-ți ia comanda. Dar nu înseamnă că îți vor oferi acel serviciu de care ai tu nevoie. Deci nu trebuie să îmi zici acum că da, că ăștia își pun 500% profit și mai departe. Nu uite așa, își pune ei profitul lor. Evident că nu o să lucreze în gratis. Dar până la urmă se pot negocia sau de așa, dacă fiecare face activitatea pe care și-o face ca să aducă bani acasă. Și nu o să-ți facă lucrarea în gândișul lui ca să fii tu fericit. Cum vrei tu să câștigi, așa vrea să câștige și el. Deci,